suflet sfâșiat. De Natalia Căldare. A bătut la geam o toamnă, alta fără tine, mamă. Plânge cerul prin reci ploi, că nu mai ești aici, printre noi. Frunzele ruginite se clatină în vânt, miraculos aștern covorul pe pământ. Și schimbă fața lumii în culoarea arămie, iernii făcându-i semn că de acum poate să vie. În spatele vremii, cu ani și rag adunați, sprijinită cu grijă în lipsitul toiag, cu sufletul plin de iubiri fără hotare, scumpă și dulce măicuță, așa era el la plecare. Trec anii și mă întreb mereu de ce te-ai dus. De ce, fără să-mi spui, te-ai ridicat acolo, sus? Aveai tot ce-ți doreai la bătrânețe, aveai o casă, sare și pâine aveai și tot ce-ți trebuie să pui pe masă. Micuță dragă, poate că dacă oarbă nu erai, multe din câte se treceau în jurul tău, înțelegeai. Și poate că privind atent și cu putere în ochii mei, ai fi văzut câtă iubire pentru tine era ascunsă în ei. Și dacă auzeai mai bine șoaptele din mine, ai fi aflat cât plâng zilnic eu după tine. Măicuță dragă, eu vreau să afli de la mine că nimeni astăzi nu mă alină așa ca tine. Of, Doamne, ce tare astăzi vorbele mă frig, prea scumpă mamă, când eu zadarnic cu iubire, cu multă dragoste și fericire vreau să te ating și cu blândețe ochii tăi aș vrea să privească iar spre mine. Dar vai, tu astăzi nu mă mai aștepți la poartă, așa cum știu că zilnic mă așteptai odată. Și cu durere, când merg astăzi încet eu prin o gradă, lipsește chipul tău, chipul tău dulce și drag de altă dată. Trăiesc ca în beznă, greu, suflet sfârșit al meu. Te caut cu primizori, în grădină, printre flori. Păsără ftează, nu cântă, că-și tu ai fost o mamă sfântă. Natura toată te cheamă. Vino înapoi, scumpă, dragă,
și iubită mamă. Versuri Natalia Căldare.